Bună ziua, dragilor! Iată, suntem din nou în stupină. A venit niște prieteni la mine, am zis să mă ajute un pic cu stupul ăsta. Am un stup aici, un semi-canadian. Arată un pic așa stupul. Deci are două caturi, și de unul pe unul și unul de jumătate. În catul, în primul cat de aici, este numai foiițe. Vreau să văd dacă din cauza căldurilor s-au topit, a pus miere, le-a construit. Sau și nu extrag acum, fiindcă astăzi e duminică, dar fiindcă au venit prietenii pe la mine, să arăt un pic cam cum așa, dacă se poate aici. Să vedem și aici. Deci la el n-am umblat de două săptămâni, cel puțin două săptămâni. Și acolo, dar o să venim. Hai să-l luăm, să-l dăm aici jos. Da. Și să vedem ce e el. Arătăm. Îl dăm aici sau acolo? Unde îl dăm? Acolo. Hai să-l dăm în partea asta. Hai, că eu singur n-am putut să-l dau jos. Deci aici, hai să arăt ramele astea. Deci nu a fost umblat în el deloc. Vedeți, sunt rame de felul ăsta, arată așa cât mai aproape, toate sunt căpăcite. Deci se poate și la noi să se facă, un moment, mai scot de pe aici una. Din stupul ăsta am făcut și un roi care este aici lângă el. La un moment dat am găsit o matcă. Ia uitați aici. Cum arată. Deci toate ramele astea sunt așa căpăcite. Căpăcit frumos. Trebuie să-l las așa aici. Hai, opa, ia că l-am scăpat. Vino mai aproape, te rog, un pic. Deci astea au fost toate numai foițe. Vedeți? Astea sunt numai foițe puse. Deci n-am avut rame construite și am pus foițe. Deci nouă foițe au fost puse odată aici. Vedeți cum arată toate, nu sunt încăpăcite până jos, dar deci toate sunt clădite frumos, nu s-au rupt. Așa, deci toate sunt la fel. Deci toate, dacă ne uităm așa, toate sunt la fel. Lasă. Sare la tine, dar nu e o problemă. Hai să dăm un pic și ăsta jos. Nu-ți fie teamă. Dă să dau cu un pic de fum, totuși. Să nu te... Doamnă, să nu înțepe. Înțeapă doamna, atâta mai trebuie. Mă bate soțul ei, nu? E, cât are neatrăină asta. Și acum lucrează la corpul ăsta. Vreau să văd aici dacă au pus ceva miere. Ăsta a fost pus. Deci în momentul când am pus ăsta, am pus și ăsta. Astea au fost niște rame mai vechi de în primii ani când am început. Am început cu corpuri de jumătate. E, nu are miere, vezi? Aici nu are, numai un pic, e stropit. Deci aici nu. Deci mai are loc unde să pună miere aici. Dar tu mai ai cules aici? Nu are, da. Nu, sunt goale. Cu toate că au fost puse acum două săptămâni, vezi? Nu este cules. Deci este. Au ridicat toată mierea sus. Totuși ai aici, ai 9 rame. Păi 9 aici și cu 9 acolo? Este. Este un stup. Probabil aici, dacă ridicam câteva rame de 1 pe 1 și mai puneam un corp de 1 pe 1, probabil
mai punea miere. Da. Asta am vrut să vă arăt cu ramele astea cu foițele. Deci am pus foițe, numai foițe. Deci ele le-au construit toate și le-au făcut așa. Deci toate sunt foițe puse odată. Deci se poate și așa. Deci ăsta mâine mă apuc și îl extrag, dar am vrut să fac acum, fiindcă mâine nu puteam să fac singur filmarea. Da, asta am vrut să vă arăt. Vă doresc multă sănătate. Sănătate dumneavoastră și la albinuțe, butoaie pline, să ne auzim sănătoși la un nou video. Doamne ajută!